Salut, sunt Ioan. Astăzi vă voi prezenta un nou storcător cu prestare la rece, storcătorul Balance Life. Poate cea mai importantă componentă a aparatului este blocul motor. Este un motor prin inducție ce operează la 70 de rotații pe minut, pentru care Balance Life oferă 8 ani garanție. O altă componentă importantă a aparatului este axul melcat, fabricat din ultem, un material extrem de rezistent, folosit chiar de experții de la NASA în fabricarea anumitor componente ale rachetelor. Tot din ultem sunt realizate și cele două site cu care este prevăzut aparatul. O sită fină, folosită pentru prepararea sucurilor, și o sită grosieră, folosită pentru prepararea nectarurilor, smoothie-urilor și a piureurilor. Bolul de colectare a sucului este dotat cu o clapetă de închidere ce permite omogenizarea sucului rezultat din fructe diferite. Juicerul este prevăzut de asemenea cu un dispozitiv de mixare și curățare cu lamele de silicon, un vas de colectare a rezidurilor și un vas de colectare a sucului. Tot în pachet veți găsi și un dispozitiv de împingere, kitul de tofu, extrem de util pentru vegani și vegetariani, și veți găsi o perie care va ajuta foarte mult în curățarea aparatului. Asamblarea aparatului se realizează foarte repede. Primul pas este fixarea vasului pe blocul motor. Trebuie să ne asigurăm însă că lamela de separare a resturilor este bine fixată în lăcașul ei. Apoi alegem sita pe care dorim să o folosim și fixăm suportul cu lamele rotative pe sită. Pe marginea sitei există un marcaj ce trebuie aliniat cu marcajul similar de pe bol. Ne asigurăm că sita este bine fixată. Apoi introducem axul melcat, îl fixăm și pe acesta în interior. Apăsăm. Capacul este prevăzut și el cu două marcaje, deschis și închis. Vom potrivi poziția deschis cu marcajul de pe bol și rotim capacul până la alinierea simbolului de pe bază cu simbolul închis. În partea de sus a aparatului există de asemenea un marcaj verde ce se va alinia cu marcajul similar de pe capac. Mai avem dispozitivul de împins și poziționăm cele două vase, cel de colectare a sucului și cel de strângere a rezidurilor, în dreptul orificiilor corespunzătoare. Dezasamblarea aparatului se va face folosind aceleași mișcări, dar în ordine inversă. Acum juicerul este gata de utilizare. Spor la juicing!